Îl duc curioasă din cap. Sora mea pricepea să povestească lucrurile astea în așa fel încât aproape să mă facă și pe mine să-l cred. Veneția, poți desena tot timpul lei pe aripi. Ea aproape îi sorbea cuvintele de pe buze. Poate că s-au gândit că dacă vine aici, o să ajungă într-un ținut de bază. Doamne Dumnezeule, stăm gândind nas, privind cu un aer disprețuitor casele înalte de afară, de pe care se desprinde cu tencuiale. Soțul își îndreaptă caravata. Ne-a costat foarte mult să venim aici până aici. Pe urma copiilor, domnule Gheț, spuse el, și nu sunt aici amândoi. Vă asigur că undeva în toată harbura asta îi termină Estera Hartlieb fraza, măcar aici nu suntem mașini să-i calce în mormăi. Victor întorcându-se spre planul orașului și scurtând labirint de străzi și canale, se întoarse din nou spre ei și început să deseneze adâncit gânduri. Omonesc pe suprafața biroului cu vârful de acou pe parper, până când Max Hartlieb își drese glasul și întrebă domnul Ghez. Preluați acest caz, voi privi încă o dată fețele atât de diferite ale copiilor, figura serioasă a celui mai mare și zâmbetul senin a celui mai mic și dădu din cap.